Astăzi vă luăm cu noi într-o nouă aventură pe Coasta de Azur, unde am descoperit locuri absolut magice. Primul popas este satul Pelion, cocoțat pe stânci, liniștit și plin de povești, un adevărat colț de lume care ne-a furat inimile anul acesta. Dar nu ne oprim aici. Continuăm drumul prin spectacolul Sant Agnes, cel mai înalt sat de coastă din Europa, și încheiem ziua în coloratul și vibrantul Menton, perla rivierei franceze. Haideți cu noi să explorăm împreună aceste bijuterii ascunse și să descoperim farmecul autentic al Coastei de Azur. Salutare, dragilor! Noi suntem Bugibii în vacanță. Suntem un cuplu pasionat de călătorii, de aventuri și de locuri ascunse care ne-au captivat inimile. Pe acest canal vrem să vă arătăm lumea prin ochii noștri, să descoperim împreună colțuri de rai, culturi fascinante și momente de neuitat. Așa că, dacă și tu iubești călătoriile, abonează-te și haide să trăim aceste experiențe magice împreună. Bună dimineața, dragilor! Astăzi vă invităm alături de noi într-o incursiune în timp în satul Pelion. Drumul până aici a fost extraordinar. Am ieșit de pe autostradă și am mers printre sate și ulterior am dat de câteva serpentine care ne-au adus în acest colț de lume. Este, într-adevăr, o adevărată bijuterie ascunsă de pe Coasta de Azur și cu siguranță o să ne ofere o experiență autentică și captivantă. Bun venit în Pelion! Haideți să le explorăm împreună. Să știți că el pare așa că sfidează, practic, toate legile timpului, pentru că mi se pare că, pe lângă faptul că este cocoțat pe acest deal, pe acest vârf de munte, are tot felul de străzi înguste și pietruite care parcă șerpuiesc printre casele de piatră vechi de secole. Da, ce frumos e, Doamne, cât e de frumos! E absolut captivant. Ajung? E interesant faptul că aparent oamenii vin și se cazează în acest sat și cred că, wow, uite-te cât este de frumos! Câtă istorie cred că este în spate. Să știți că satul datează încă din perioada romană și o să avem cu siguranță și un alt obiectiv de vizitat aici, mă refer la biserică. Da, e atât de frumos. Nu mi-am imaginat că o să fie chiar atât de interesant. Și cu siguranță o să vă placă și vouă. Deci, eu zic să-l puneți pe harta voastră când ajungeți pe Coasta de Azur. Cel mai probabil va trebui să vă închiriați o mașină ca să ajungeți aici. Da, eu zic că merită. Merită din plin. Am înțeles că au loc și tot felul de festivaluri la un moment dat. Deci... Dar, în principiu, el este cunoscut pentru arhitectura sa unică. După cum observăm, toate casele sunt construite din piatră locală.
și îți dă așa senzația că ele de fapt zici că au fost construite în stâncă, nici de cum ridicate și ne oferă așa un stil arhitectural foarte deosebit. Și cu siguranță se adaptează foarte bine stilului mediteranean. Mă gândesc că ține răcoare. E interesant că, uite, pe unele case încă avem un mic tablouaj și spun din ce an datează. Uite, aici, spre exemplu, această casă datează din 1920. Wow! Foarte fain. Și uite așa, ușor, ușor, urcăm către biserică. Către biserica satului. Să știți că Pelion în Evul Mediu a fost fortificat pentru a se apăra împotriva invaziilor și atacurilor, pentru că trebuie să recunoaștem că are o poziție strategică și zidurile și inclusiv turnurile de apărare sunt parțial ruinate, dar încă vizibile și poate reușim și noi să le observăm. Biserica se numește Saint-Sauveur. Sperăm să o găsim deschisă. Uite, aici bate soarele. Wow, ce fain e podul ăla! Ce experiență îți dă! Oh. Da, din păcate biserica pare închisă, să știți. Hai să vedem ce priveliște deosebită ne oferă satul de aici de sus. Wow! Ce frumos se vede biserica încă. Și aici poți să stai pe băncuța asta și să admiri. Foarte frumos!
Dacă vă vine să credeți, aceasta este fosta școală care a funcționat până în anul 1956. Foarte interesant. Sunt foarte multe locuri care au intrat în patrimoniu și trebuie să recunoaștem că Pelion este un mic colț de rai și nu ne așteptam să fie atât de spectaculos. Este clasificat ca fiind unul dintre cele mai frumoase sate de pe coasta de Azur. Haideți că ne-am tot învârtit și până la urmă am aflat și noi ce reprezintă această clădire. De fapt, este primăria veche. La începutul anilor 1920, odată cu sosirea căilor ferate și deschiderea fabricii de ciment din 1923, populația a migrat spre vale, ceea ce explică transferul primăriei la Sant Teclă, noua capitală a comunei. Dar teritoriul orașului Nisa și, prin urmare, comuna Pelion au fost cedate oficial Franței prin anul 1860 în 14 iunie. Foarte interesant, deci serios că merită să vizitați acest oraș, acest sat cocoțat pe această stâncă. Acum probabil că este cazare Airbnb. Da, probabil că este o cazare Airbnb pentru că, nu știu, cel puțin intrarea așa pare. Bonjour. Dacă nu mă înșel, cel pe lângă care ai trecut este cuptorul comun. Dacă nu mă înșel. Cred că aici era cuptorul comun. Posibil, nu mai știu sigur. Dar mi-amintesc că am văzut undeva și am citit undeva despre cuptorul comun. Da, deci era puțin mai jos, nu chiar aici, dar ăsta este cuptorul comun, cel puțin intrarea de la cuptorul comun. Posibil că era cuptorul acela din câte se vede aici în imagine, ăsta e pe perete. Da. Posibil să fie fost ăla care ne uitam mai înainte. Foarte interesant, bineînțeles că se aude un aspirator acum. Aici se cocea pâinea și cred că era. Uite, totuși, cred că în interior este cuptorul comun, că se observă fumul. Ce interesant! E posibil să funcționeze și la ora actuală, pentru că, după cum se observă, clădirea este puțin restaurată, deci mă aștept cumva să funcționeze. 4 și 7 iulie, ceva festival de jazz aici. Da. Se pare că a fost. Da, au loc multe festivaluri. Pelion are mai multe pasaje ce vedem noi. Pasajele astea boltite care duc cumva către intrarea în casă. Wow, ce faine sunt alea de acolo. Ăla este pasajul boltit despre care vorbesc. Și tocmai ca să ai mai mult spațiu. Și au folosit fiecare bucățică, după cum se observă. Da, cu siguranță sunt foarte multe părăsite. Aici intrai în casă. Interesant. Uite, și acolo este curtea doamnei. Mai uite, și clopoțelul este soneria, cum se zice. Îmi pare rău că nu am găsit biserica deschisă, pentru că vreau să vă povestesc că ea a fost reconstruită de-a lungul timpului. Wow! Cât de abrupt poate să fie. Da. Deci chiar ne surprinde și suntem fascinați de Pelion.
Da, îmi plac florile alea de piatră. Sunt superbe. Uite ce frumoase sunt. Deci întortocheate, uite aici e destul de părăsită casa asta. Și se aude ceva din interior, nu vreau să... Wow, uite. Nici nu știi pe unde să o iei. Să-i seama cum trăiau oameni. Uite, totuși au canalizare, că mă gândesc că îmi plouă torențială vorba ta, cum curge apa pe aici. Serios? Da. Ce tare! Da, și fântâna asta are o istorie în spate, din câte știu. Practic, toată piața asta se numește Piața Arnuf și datează din 1800 și fântâna este clasată ca și monument istoric din 1941 și a fost construită cu pietre din portalul satului. Dar nu mai este funcțională. Cred că putem merge... Uite, că acolo avem San Martin pe Il, da, într-o oră jumate. Da. Traseele, da. Pe la Turbii am fost ieri la Turbii și faci 2 ore până în satul respectiv. Cam asta a fost vizita noastră în Peion. Dacă ați fost, lăsați-ne totuși în comentarii și spuneți-ne dacă și pe voi v-a impresionat cum ne-a impresionat și pe noi. Eu zic că merită această vizită, că totuși e la 13 km de Nisa și dacă închiriați o mașină puteți ajunge până aici. De aici mergem mai departe către un alt sat de pe Coasta de Azur. Ne vedem! Dragilor, am plecat din Peilion și am făcut cam jumătate de oră până în Sant Agnes. Bine, el se află teoretic undeva la 10 km de Menton, dar drumul din Peilion până aici a fost absolut spectaculos. Deci chiar recomandăm. Și atenție, dacă aveam senzația că Peilion se află la o altitudine mare, și anume la 350 de metri altitudine, ar trebui să știți că Sant Agnes se află la altitudine de 800 de metri altitudine și este catalogat ca fiind cel mai înalt sat din Europa, aflat la o altitudine foarte mare. Și primul obiectiv, aparent, este biserica. Haideți să o vizităm și noi. Am intrat în biserica Sant Agnes, Sant Denis se cheamă de fapt, care pare o biserică foarte simplă și liniștită și mă bucur că am găsit-o deschisă. Și se simte mirosul de tămâie și lumânări arse. Aici, cu siguranță, tradițiile religioase sunt păstrate cu sfințenie. Și este atât de frumoasă și de simplă.
Pe măsură ce înaintăm pe străduțele acestea înguste, găsim, exact ca și în Pau de Vence, destul de multe galerii de artă sau case transformate în magazine cu obiecte artizanale. Și uite, și avem o bulangerie sau ce avem aici? Ai, miere! Wow! Îmi place că se păstrează stilul acesta tradițional cu casele din piatră, obloanele colorate și o pisică frumușică, face mare și frumoasă! Hei! Santa Agnes are rădăcini destul de adânci în istorie și datează dintr-o perioadă medievală. Și aici influențele culturale s-au împletit de-a lungul timpului, creând practic o comunitate vibrantă și diversă. Este fascinant să ne gândim la toate evenimentele care au modelat acest loc. Apa este potabilă, care o găsim aici la Cișmea. Clătite, da. Hai să intrăm și noi, să vedem ce au acești oameni în vânzare. Ah, ce faine! Uite ce interesante sunt. Suport de ouă. Vezi? Și cănile. Bonjour! Bonjour. The first time that you're coming? Yes, yes. All right. So let me explain you briefly. So it's all handmade ceramics that we do in Saint-Agnès with my husband. Okay. It's stoneware, Mhm. food safe. You can eat in everything. It goes in the microwave, the dishwasher, and because it's handmade, it's all a little different. Oh, So there you go. thank you very much. You're welcome. They are very, very beautiful. Thank you. Even this. This is for the door, right? Yeah, right, but that's not what I do the second time today. That's so funny. Puteți să vizitați și ruinele castelului, care datează din anul 1180 și am înțeles că oferă și un viewpoint, însă fiind foarte, foarte cald, am decis să nu urcăm până acolo pentru că urci foarte mult prin soare și deja sunt 35 de grade la ora aceasta, adică la ora 12:48 și nu, e prea mult pentru noi deja. În schimb, ne bucurăm de atelierele astea extraordinare și de ceea ce ne oferă satul ca și experiență. Îmi place, chiar îmi place stilul lor arhitectural și ia uite ce găsim noi aici. O cutie poștală cu numele de Ioan Daniel Huditeanu Felicia. Doamna aceasta cred că stă aici. Acum și-a cumpărat o casă. Posibil. Am hotărât totuși să ne așezăm, să bem ceva rece la acest restaurant pe lângă care am trecut mai înainte. Haideți să vedem. Bonjour.
Si vous voulez rentrer, allez-y. Hein. Oui, merci. Il y a certaines choses qu'on vend, Ah, il y ok. a certaines choses qu'on donne. Il faut juste nous demander. Ah, merci beaucoup. L'armoire à 40. Il va falloir qu'on se partage. Oh, oh. Désolée. C'est vrai, il n'y a pas de t'inquiète pas. Ça, je Tu vais veux demander à à moi. la dame? Oui. Și că au loc aici tot felul de festivaluri de lavandă în luna iulie și în mijlocul verii la fel mai au festivaluri medievale, pentru că datând din perioada medievală, atunci face sens. Foarte interesant pe unde mergem și ce găsim. Tocmai explorasem la un moment dat, intrasem în interiorul unei case foarte vechi a unei doamne care, bunica ei a stat acolo și o parte din lucruri le vindea și o parte le dona. Dar am rămas foarte surprinsă de cum arăta și cât de mic era spațiu din interiorul casei. Facem mâncare. Da. Ce bine miroase. Deci miroase a cartof prăjit. Mersi. Veni și ne la masă? Aici e bucătăria. Uite, roșișeri în ghiveci. Deci nu numai noi punem roșișeri în balcon, mai sunt și alți oameni care fac cam același lucru ca și noi. Da, interesant. Și acest sat, mă bucur că am reușit să vi-l arătăm și vouă. Lăsați-ne un comentariu și spuneți-ne dacă ați vizitat Sant Agnes și cum vi s-a părut sau dacă v-ar plăcea să îl vizitați. Sunt curioasă. Frumos. Ne-am întors de unde am plecat, dacă nu mă înșel. Da. La biserică și aici mai era un drum care ducea... Uite, toalete la 20 de metri. Hai să vedem. Am avea nevoie de alta. I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away. Yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at any... Dragilor, am plecat din Sant Agnes și așa cum vă spuneam, la 9 km distanță se află orașul Menton. Mai greu cu parcările, pentru că fiind și duminică, toată lumea a ieșit la plimbare. Da. Ne îndreptăm către Biserica Saint Michel. Am văzut că pe Google zicea că este într-adevăr închisă. O să vedem dacă este sau nu. În schimb, ne putem bucura de culorile acestea pastelate pe care le are orașul vechi din Menton.
În centrul orașului, cum s-ar spune, se află Basilica San Michel. Ea a fost construită prin secolul al XVII-lea și pare o adevărată capodoperă barocă. Turnul și clopotnița au undeva la 44 de metri și sunt vizibile încă de pe faleza orașului. Ce frumos se vede marea, inclusiv de aici. Foarte frumos. Îmi pare rău că este închisă. Văd că, într-adevăr, oamenii stau pe treptele bisericii. Mi-ar fi plăcut să o vizităm. Wow! Ce frumos se vede! Nu știu câți dintre voi știați că orașul Menton făcea parte din patrimoniu sau din teritoriile controlate de Monaco până la începutul secolului al XIX-lea și familia Grimaldi, într-adevăr, a avut un rol protector și conducător al orașului. Iar și până astăzi, străzile și clădirile vechi păstrează urmele arhitecturii și organizării urbane italiene, dacă am putea să spunem așa, prin culorile pastelate, dar și prin farmecul orașului vechi. Bineînțeles că și aici întâlnim tot felul de galerii de artă. Foarte frumoase. Bine, sunt mai multe locuri pe care le puteți vizita în Menton, pe lângă grădinile exotice, grădina botanică și multe alte locuri. Eu o să mă opresc aici și o să intru în acest magazin. No, non è vero. Toate sunt din ceramică și decorate la mână, deci sunt făcute manual. Scuze-mă?